Vocile tuturor zeilor par a fi adormite în armonia raiului. Nu putem merge departe în prietenie dacă nu suntem dispuși să ne iertăm unii altora micile defecte. Nu încerca să găsești iubirea absolută, pentru că nu există. Totul este relativ pe lumea asta, până și iubirea. O viață fără dragoste este asemenea unui an fără primăvară. Pierduta lucire din raza de lună, frumoasa mea umbră, ce umbră nebună, frumoasă lumină scăpată din stele, căzută-i din noapte în visele mele. Adevărul care îi face pe oameni liberi este în cea mai mare parte adevărul pe care oamenii n-ar vrea să-l audă. Când iubirea, acel puf de păpădie ce vine mereu și pleacă cu primul fir de vânt, va trece și pe la poarta ta, atunci vei ști că m-ai întâlnit. Să visezi un înger? Dar am deja un vis. Și am și un înger. Iar îngerul e visul meu. Când iubești, ești cel mai fericit om din lume. Cel mai trist lucru este să suferi din iubire. Fără iubire nu există viață. Iubiți-vă și alungați bezna aceasta ce ne sugrumă în fiecare clipă. Dragostea sau iubirea este un juvaier de mare preț dat în dar fiecărei ființe umane. Dacă l-ai pierdut, viața ta nu mai are niciun sens. Dorul e focul în care ard speranțele, dorințele, durerile, iar cenușa ce rămâne reprezintă amintirile. În iubire, chiar și tăcerea e plină de lumină, având un anume farmec. Iubirea sinceră și profundă nu are nevoie de vorbe multe. Nu disprețui lucrurile mici. O lumânare poate face oricând ceea ce nu poate face niciodată soarele, să lumineze noaptea. Loviturile vieții nu sunt numai destructive, ci și constructive, ca loviturile ciocanului în dalta unui sculptor priceput. Iubirea nu conștientizează, nu ascunde și nici măcar nu ignoră defectele, ci pur și simplu le arde. Oamenii ne dau uneori vise, dar viața le spulberă. Iubești pe cineva atunci când ai ajuns să vrei să-i dai ceea ce ai mai bun și hotărăști să-i te dai pe tine însuți. Unii oameni vin și pleacă repede din viața noastră, alții stau o vreme punându-și amprenta pe inima noastră. După plecarea lor, nu vom mai fi niciodată aceiași. Dragostea e speranță și fără speranță lumea nu ar exista. Să ai curaj să riști pentru adevărul din inima ta, dar să nu te minți când îl asculți. Viața este frumoasă și e păcat să trecem prin ea fără să iubim măcar o singură dată cu adevărat. Poți da fără iubire, dar nu poți iubi fără dăruire. Iubirea este singura pasiune care se plătește cu o monedă fabricată de ea însăși, jertfa. Sigur că există și dragoste la prima vedere, dar este întotdeauna bine să mai aruncăm și o a doua privire. Dragostea este un joc ciudat. Sau amândoi câștigă, sau amândoi pierd. Iubirea este singurul lucru care poate fi împărțit la infinit fără să se micșoreze. Femeia este cea căreia îi datorăm fericirea, tristețea, bucuria, viața,
să fiți iubite, stimate doamne și domnișoare, să aștepți mereu dragostea ca pe un fel de jertfă pe care nu ai cum să o oferi, pentru că de fapt așteptai o jertfă pe care să o poți oferi ca pe o dragoste. Putem număra stele de pe cer din nebunie ori din plictiseală, uneori din ambele motive, însă de cele mai multe ori uităm să ne numărăm și pe noi, singura stea, singura planetă, singurul soare care contează. Privim universul cu o ciudată neîncredere, de parcă nu am putea concepe că mai există și alte lumi, și alte realități, și alte locuri în care alte forme de oameni iubesc, urăsc, ucid, trăiesc. Astfel că realitatea ne izbește necontenit cu partea ei ascunsă în umbră. Ceea ce nu vedem, ne vede. Ceea ce nu simțim, ne simte. Ceea ce nu ne lipsește, ne aparține. Treptat însă, lucruri pe care nu le vedem devin vizibile, iar lucrurilor pe care suntem obișnuiți să le avem, începem să le simțim lipsa. Natura noastră ne spune că omul este un sistem dinamic în care o infinitate de lucruri pe care le avem face schimb de materie și spirit cu o infinitate de lucruri pe care nu le avem. Atât timp cât va exista un echilibru în acest sistem, va exista și armonie. Însă omul este o ființă haotică, ce va tinde să-și asume rolul cunoașterii și va claca în fața noilor infinituri de necunoaștere pe care le va întrezări. Omul nu a fost creat pentru a fi fericit, ci pentru a oscila între nebunia descoperirii și plictiseala de armonie. Fericirea este doar momeala ce-l va ține în cursă până la sfârșit.